Multă pace, dragilor, multă binecuvântare. Domnul Iisus să vă binecuvânteze, dragii mei. Să vă pocăiți. Din nou ne vedem la acest videoclip cu ajutorul Domnului Iisus Hristos. Domnul este minunat și slăvit să fie Domnul Iisus. Doamne, Tată, te rog în numele Iisus Hristos ca să fii Duhul Tău, Doamne, prezent, Doamne. Mulțumesc, Domnul Iisus. Mulțumesc, Doamne, că Tu m-ai ajutat, Doamne Iisuse, să fac acest videoclip, Doamne. Vreau să dau slavă și cinste, Doamne. Te rog să leși ungerii, te rog să leși cercetare, Doamne Iisuse, să leși duc de rugăciuni, să-mi dai lacrimi, Doamne Iisuse. Și Duhul Tău să fie, Doamne Iisuse. Și vreau ca protecție să fie sângele Tău, Doamne Iisus. Un val de sânge, Doamne Iisuse. Să curgă peste acest chem, Doamne Iisuse. În acest loc unde m-ai așezat, Doamne Iisuse. Și fiecare inimă, Doamne, în parte, să fie cercetată, Doamne. Străpusă cu nașterea Duhului Tău. Amin. Domnul să vă binecuvânteze, dragii mei. Din nou ne vedem, dragii mei, la acest videoclip, la acest chem, dragii mei. Vreau să scot în evidență cu ajutorul Domnului Iisus despre nașterea Domnului Iisus Hristos. El, într-adevăr, că El s-a născut, dragii mei. El s-a născut. Biblia spune că s-a născut. Să-i tu o zi specială pentru Domnul Iisus. În Biblie, în Cuvântul Lui Dumnezeu, spune în felul următor că sunt 7 sărbători pe care trebuie să le ținem. 7 sărbători sunt. Este moartea și învierea Domnului Iisus Hristos. Este nașterea pe care Domnul Iisus ne-a spus ca să o sărbătorim. Dar aici să fie nașterea. În inima ta să fie Domnul Iisus. Dragul meu, te rog foarte frumos, ascultă acest videoclip. Ascultă că Domnul Iisus vrea să vorbească ceva prin gura mea, dragul meu. Te rog frumos. Am muncit foarte mult la acest videoclip, la acest camp. Am să-ți vi-l arăt prin Duhul Domnului cum l-am stabilit cu ajutorul Domnului Iisus. Am o șocăciulă de la Moș Minciună. Sigur că dacă sâmbătă seara sunteți creștini, vă faceți sarmali, vă faceți friptură, vă faceți pireuri, vă faceți mici, asta tăia porcul. Eu l-am tăiat din pilistă și din inima mea. Tai și tu la fel. Domnul să te binecuvânteze și pe tine. A venit diavolul azi dimineață, mi s-a răsturnat fundul de la cartofi, de la tigai, că aveam niște cartofi prăjiți ca frumos să mănânc și așa mai departe, să pot sta la dispoziția lui Dumnezeu. Și a venit diavolul. După aia a venit diavolul în taică-miu, că e prea dimineață ca să vină în camp. Deci de dimineață ca să stai cu Domnul Iisus. De dimineață taică mi-a spus ca să vin pe la ora după amiază, pe la 1 să vin. Adică la ora 1, deci 2 și o leacă și eu am terminat acest camp cu ajutorul Domnului Iisus și vreau să dau cinste și laudă că am terminat. Dragul meu, vreau să spun că acest Betlehem care Domnul Iisus l-a stabilit în inima mea și vreau ca acel Betlehem să stabilească Dumnezeu în inima ta, dragul meu. Să primești pe Domnul Iisus în inima ta. Să primești pe Domnul Iisus ca și Iesli. Iesli înseamnă mântuire, înseamnă binecuvântare, dragul meu. Hristos, Domnul Iisus, este pruncul și s-a născut într-o Iesle. Am făcut o Iesle aici, așa, sărăcăcioasă, am pus frumos cu fân. Tu te-ai născut la maternitate, eu m-am născut la maternitate pe 10 decembrie, sigur că da, era zăpadă, erau câteva moași, spunea maică mea, a venit salvarea după mine. Iar Maria n-avea unde să nască pe Mântuitorul, pe Domnul Iisus. N-avea. S-a dus la Hangiu, la cel care avea acolo, avea un han, unde era crâșmă, unde veneau distrăbălatele. Da, ca și tine! Da, iar pruncul Iisus Hristos de Nazaret, Domnul Iisus, n-avea unde să se nască. Dar totuși Maria și cu Iosif s-au bucurat și au dat slavă Domnului Iisus Hristos că l-au dus acolo într-o Iesle. Iar boii, spune Biblia, boii sufla asupra lui, asupra Domnului Iisus Hristos, ca să-l încălzească, ca să sufle temperatură. Iar tu ai avut calorifer, tu ai avut centrală, la tine a fost, mai ales dacă ai legătură cu șefa de la maternitate de acolo, stai că tu are o pilă mare, director, e președinte și așa mai departe. Alo, o pruncul meu, repede să mișcă repede moșului. Da, sigur că da. Dar Domnul Iisus Hristos, uite acolo, învelit cu paie, învelit cu fân și boii sufla. Era măgarul ăla care Maria era urcat pe el și Iosif logodnicul lui Maria, erau împreună și au petrecut împreună. N-avea moașă, n-avea, relații, pilii, calorifere, așa cum v-am spus, repet. N-avea, nu.
într-o iesli sărăcăcioasă, dar Domnul Iisus a lăsat slava cerească, a lăsat slava cerească, a lăsat scaunul lui de domnii, a dezbrăcat haina frumos și a venit într-o iesli. Că Pilat a gândit că vine, Pilat a gândit că vine într-o, nu știu, ceva înstrălucitor, ceva ca să știi că Pilat și Iohani meri 50-50, adică numai unei relații. Când au auzit că Domnul s-a născut acolo, au omorât pe toți pruncii de la un an de zile, un an și o leacă, mi se pare că până în 2 ani. Spune Biblia. Dar Domnul Iisus Hristos a fost călăuzit și vreau ca mâna lui Dumnezeu să te călăuzească la acea naștere din Domnul Iisus, la acel prunc. Deci că au venit magii, am să predic și despre steaua. 3 puncte scot. Nașterea, steaua, care Dumnezeu vrea să te călăuzească, să te smulgă. Și apoi moș minciună, care pune îndată căciula în cap. Da, mi-a luat nevastă mea o căciulă, zici că i-a pus-o dracu în mână. Da, cu coarne. Da, ai făcut pom, ce-ți mai trebuie ți-i naște? Alo! Deci nu mergi, omule, nu mergi pruncul, deci nu mergi pruncul cu steaua și cu Moș Crăciun. Nu mergi! Deci ori pruncul, ori steaua, ori Moș Crăciun. Deci alegi. Deci alege, omule, alege pe Domnul Iisus, alege pe Domnul Iisus ca să se nască în inima ta. Inima ta este Betlehem, este Iesle! Hristos caută o Iesli, Domnul Iisus, ca să se nască în inima ta. Te rog frumos, dragul meu, te rog, lasă pe Domnul Iisus, astăzi acum, să se nască în inima ta. Doamne, Tatăl, nu te onorez și te binecuvântez, Doamne, pentru acest duc de rugăciuni. Mulțumesc pentru acest sânge, mulțumesc pentru acest Betlehem, mulțumesc pentru această naștere, din nou! Mulțumesc pentru acest Betlehem, Doamne! Răsună munții! Slavă ție, Doamne Iisuse! Sunt handicapat! Dacă vine proprietarul, glorie ție! Să se pocăiască! Îmi place să mă retrag, dragul meu, ca să predic Evanghelia, dragul meu. Să știi, dragul meu, că pentru tine Domnul Iisus a venit în această lume, dragul meu. Înapoi a mea, Satana! Domnul Iisus a venit în această lume, dragul meu. A venit ca să se nască, dragul meu. A venit să se nască, apoi să crească, apoi să moară. Spune o cântare, orice veste minunată. Am să mă duc cu ajutorul Domnului Iisus, am să iau acordionul, am văzut niște distrăbălați, o să mă vedeți îndată cu căciulă în cap, cu paharul în mână și nașterea Domnului Iisus Hristos. Te întreb pe tine, cum sărbătorești tu pe sărbătoritul, dragul meu? Eu mi-aduc aminte, mă duceam la ziua onomastică și totdeauna în atenție era sărbătoritul. Sigur că da. Iar la voi nu, la voi e pomul și Moș Crăciun. Moș minciună, sigur că da. Deci la voi asta este sărbătoritul. Omule, pocăiește-te, omule. Pocăiește-te de lucrurile astea, întoarce-te la Dumnezeu. Că Domnul Iisus te iubește și te vrea în rai cu El, dragul meu. De asta a venit Domnul Iisus. De asta, tu știi cât am muncit eu în campul ăsta micuț, hai să-l vezi. Hai să-l vezi cu ochii tăi de carne. Tu știi cât am muncit? Foarte mult am muncit. M-am pus la dispoziția Domnului, că te iubesc! Te iubesc, omule, te iubesc! Trăiască Domnul Iisus! Dumnezeu, dacă îmi dă înțelepciune, fac o predică din coala asta, și din șervețelul ăsta fac o predică. Pentru inima ta! Pentru tine! Dacă ai sarmale, porcul ai tăiat, eu l-am tăiat de pe listă, slavă Domnului, mulțumesc lui Dumnezeu. Dacă ai sarmale, ești ok. Dragul meu, ascultă, omule, ascultătorule, ascultă că Dumnezeul meu, într-o zi, țărâna asta, trupul ăsta, hoitul ăsta pleacă în țărână. Mi-aduc aminte astăzi când mi-am pregătit cu ajutorul Domnului Iisus ca să îmi iau căriciorul, foarte greu am tras cu căriciorul prin toate gropile, toate tranșeurile, merg tafurile pe aici așa. Dar mulțumesc Dumnezeu, diavolul spunea, zice, Iulian, oprește-te. Dar Domnul Iisus, Domnul a spus, zice, du-te înainte și m-am dus înainte și te rog să vii și tu înainte cu Domnul Iisus. Să vii cu Domnul Iisus, dragul meu. Și dacă n-ai o bucată de pâine, dragul meu, că a fost clipii când eu am mâncat coș de pâine, am mâncat. Dar îi dau slavă lui Dumnezeu. Îl laud pe Domnul Iisus. Să știi că m-am închinat înainte Dumnezeu și dimineața Dumnezeu mi-a dus ulei, mi-a dus cartofi, mi-a dus lemni, mi-a dus meri, mi-a dus pâine de casă. Și l-am laudat pe Domnul și îl iubesc pe Domnul. Sigur că da. Asta să vii și tu. Nu fals! Că pământul ăsta e plin de fals. De Moș minciună, Moș Crăciun, pom, îi plin. Dar prunc, zero! Nu știu ce cu pustan. Pustanul a nebunit?
Nu știu ce cu pustan. El face pom în adunare. Auzi, bă, omule bun, mă. Că când m-am dus săptămâna trecută pe aici, prin oraș, pe la mine, prin 6 martie, prin Vatra Dornei, îmi venea să iau pomul ăia, să-i aruncă în apă, îmi venea să iau. El face pom. Nu știu ce cu pustan. Doamne, ai mele de pustan, Doamne. Îndură-te, Doamne.